Dacă vine cetățeanul olandez căsătorit în Olanda, sau cetățeanul danez, sau cetățeanul norvegian, sau cetățeanul german, sau un canadian, sau un suedez și sunt căsătoriți la ei în țară, Uniunea ne cere să reacordăm aceleași drepturi în România. Vă întreb pe noastră cum se poate rezolva această chestiune. Dar eu nu vorbesc de olandezi, de norvegieni, treaba lor. Problema mea este dacă în țara mea, dacă eu dau exemplu nepoții, domnule, eu am nepoți, am și strănepoți. Dacă eu le dau acest model, nu continuați specia umană. Nu vă căsătoriți femei cu bărbați. Căsătoriți-vă bărbat cu bărbat și femeie cu femeie ca să oprim lumea. Să se termine odată cu această mizerie care este nașterea, creșterea și viața în genere. Nu se poate. Acest argument este greșit. Sunt multe persoane bisexuale care au copii. Stați un moment, să ne lămurim. Dumneavoastră puteți să faceți ce... Dacă mai vorbiți odată despre mine așa, vorbiți ultima oară. am referit la eu nu am discuții cu dumneavoastră. Acest argument este greșit. Dar cine sunteți dumneavoastră să-mi spuneți mie porcăria asta? Este argumentul autorității. Iarăși un argument. Dar nu e un argument al... E argumentul unei autorități care este vie. Dacă ați avea minimum de cultură generală, aș ști cu cine vorbiți. Ce e chestia asta? Este greșit. Treaba dumneavoastră ce spuneți. Sunt persoane care au copii și care sunt bisexuale, care sunt lesbiene sau homosexuale în întreaga lume. De asemenea, au existat personalități de primă mână, precum Thomas Mann, Oscar Wilde, Gore Vidal, scriitor american excepțional, care și-au declarat homosexualitatea. Marguerite Yourcenar, membră... Am spus eu că nu sunt... Aș vrea să finalizez răspunsul la ce vă întrebasem. Care sunt drepturile pe care vreți